Deci nu este suficient să faci un consiliu. Da, trebuie să și dialoghezi cu el și să și impulsionezi tu ca și conducător ca acel consiliu să-și facă treaba și să vină cu idei. Deci eu înțeleg că în acest moment comunicarea primăriei cu cetățenii Timișoara este deficitară. Da. Și tot veni vorba de comunicare. Domnul Halas, n-am văzut statuia fidelității a domnului Cescu. Deci sperăm că în sfârșit domnul primar va renunța definitiv la această statuie. Noi considerăm că, până la urmă, intervenția noastră a fost benefică și a adus un rezultat care nu este neapărat numai în avantajul comunității maghiare, ci este în avantajul spiritului Timișorii. Și după ultimele informații pe care le avem în momentul de față, care, bineînțeles că nu se știe cât de rapid se schimbă, deciziile primăriei sunt luate așa peste noapte, este că, până la urmă, în piața Băcescu se va amplasa altceva decât acest monument al fidelității. Spun cei de la primărie, noi o spunem că este monumentul rușinii pentru Timișoara. Aveți idee ce altceva să vă amplasa acolo din informațiile dumneavoastră? Sincer să fiu, nu. Am văzut o declarație, dar nu mai țin minte ce se dorește. Ați adus aici puțin vorba despre primarii care, în general, au fost în opoziție față de București, de conducere. Aceeași problemă se ridică cu primarii care, indiferent de lume, de-a lungul 25 de ani, cam toți ziceau că sunt în opoziție față de propriul Consiliul Local. Cum încercați să lucrați cu ei? Este greu. Este greu de a generaliza și sunt convins că toți primarii au avut problemele proprii sau au avut relația proprie cu Consiliul Local. Dar este iarăși un subiect care ține de cum percepem sau cum gândim, care este filozofia conducătorului. Dacă un primar ține neapărat să-și treacă voința printr-un consiliu și este pregătit să lupte, să se certe, să treacă peste voința acelor oameni care sunt aleși să reprezinte comunitatea locală. Evident că va intra în conflicte și va avea sentimentul că acel consiliu este împotriva lui. Dialogul politic este întotdeauna o negociere între idei propuse de o parte și susținute sau combătute de o altă parte. Eu consider că nu este în interesul nimănui să blocăm Timișoara. Nu este în interesul nimănui ca un consiliu, indiferent de componența lui, să lucreze împotriva cetățenilor care i-au ales. Trebuie purtat un dialog civilizat, un dialog constructiv cu acei oameni care, repet, au fost aleși să reprezinte o comunitate și prin acest dialog trebuie ajuns la rezultate, nu prin forță, nu prin mușchi. Și încă o întrebare, s-ar putea să greșesc aici, că n-am citit foarte pe întrebarea respectivă, dacă e așa, corectați-mă. Parcă undeva am citit o declarație, interviu sau nu știu ce, care ziceați de diferențe între Cluj și Timișoara. Da. Și nu era favorabil pentru Timișoara. Da. Detailați puțin ideea asta. Dacă a spus-o altcineva, scuze. Nu am fost a fost declarația mea pentru că... Atunci am reținut bine. Știm bine cu toții că în mai toate topurile și listele făcute la nivel național,
După București urmează ori Cluj, ori Timișoara. Timișoara a avut un start fulminant, cum se zice în lumea sportului. A avut un start entuziasmant și în anii 90, la sfârșitul anilor 90, la începutul anilor 2000 am avut o dezvoltare accentuată. Între timp, Clujul a avut parte de un primar timp de 12 ani care se preocupa mai mult de culoarea tomberoanelor și băncilor din oraș decât de dezvoltarea orașului. Clujul a scăpat de acest primar în 2004. Clujul, din 2004 până astăzi, în acești 12 ani, a avut o evoluție fantastică. Normală. Deci ei au prins perioada aceea când erau cei mai mulți bani, când economia mergea cel mai bine, 2004-2008. La ei se simte entuziasmul, se simte astăzi acel entuziasm care l-am avut noi în anii 90, după Revoluție. Și din multe puncte de vedere, evident, i-a ajutat și foarte mult faptul că primarul lor a fost și prim-ministru timp de mai mulți ani. Dar ei, în acest moment, acel oraș este mai dinamic, vibrează mai bine, are o mentalitate mai pozitivă decât Timișoara. Și de aceea am spus că în acest moment Clujul ne-a luat în față. Deci trebuie să revenim. Trebuie să ne redresăm și trebuie să revenim, cum se zice, în fruncer sau să redevenim frunciar. Este pur și simplu o diferență de perioade și ei petrec acum o perioadă mai fastă a orașului. Eu am o experiență personală. Prima dată când am fost în Cluj în 2002, era o singură vila în oraș. În timp ce noi aveam metro, aveam tot în Timișoara, era o singură vila în oraș. Când m-am întors în 2008, nu mai recunosc orașul. Deci în 6 ani și o schimbare de primar, fața orașului s-a schimbat aproape în totalitate. Acesta este entuziasmul despre care vorbesc, care, din păcate, eu observ că în Timișoara lipsește. Și acesta este entuziasmul care ar trebui să le găsim. Suntem la mijlocul lunii martie, dar dacă știu bine, doar 3 politicieni și-au anunțat candidatura la primăria orașului. De unde cred că e teama, frica asta de a-l înfrunta pe primarul actual? Nu aș spune că este o teamă de a-l înfrunta pe primarul actual. Nu consider că orice politician ales într-o poziție publică ar trebui să fie factor de teamă. Pur și simplu, partidele, mă gândesc că își fac strategia, își iau pașii fiecare în conform tacticii proprie. UDMR Timiș a decis să nominalizăm candidații la toate funcțiile din județ și din Timișoara cât mai devreme. Ca oamenii să aibă timp, mă refer la candidați, ca acei candidați să aibă timp să-și expună ideile. Să aibă timp să transmită mesajele către acele comunități pe care ei doresc să le reprezinte. Noi am luat această decizie la începutul anului, să nominalizăm candidații cât mai devreme, să avem mai mult timp la dispoziție de a ne spune părerile, a ne prezenta ideile. N-aș putea să vă răspund în legătură cu tactica altor organizații politice, pentru că nu le cunosc. Canal de comunicare. Robo are Facebook, comunică la fel. Cred că toți avem de Facebook, cel puțin cei care trăim în spațiu public și activăm în spațiu public, mă gândesc că toți avem.
Nu, din păcate nu urmăresc foarte atent activitatea pe Facebook a domnului primar. Nu, n-aș ști să vă răspund. Domnul Ala, ce faceți la Consiliul Județean? Știu că parcă la legile trecute și la precedente ne-ați ratat la mustață accederea. Care sunt previziunile pentru acest an? Păi, suntem optimiști. În 2012 am fost puțin mai departe de Consiliul Județean, dar explicația principală este că participarea la vot în 2012 la alegerile locale, datorită existenței pe de o parte a USL-ului, pe de altă parte a PPD-ului, a fost una, să-i spunem așa, ieșită din comun pentru Timișoara și pentru județul Timiș. Deci a fost o participare record la alegeri locale. Noi de aceea dorim să menținem în continuare colaborarea cu cele trei minorități, care, bineînțeles, că-și aduc și ei aportul lor în maximalizarea voturilor pe care le înregistrăm și aici am văzut și în 2013 că aportul lor se cifrează undeva la 10% din voturi. Ceea ce este un rezultat care, până la urmă, nu poate fi dat la o parte. Acum, noi sperăm că anul acesta, participarea generală să fie mai mică, doi, participarea noastră urma mobilizării și de aceea avem și candidat la primăria Timișoara, am adus niște candidați noi și niște fețe noi, atât la Consiliul Județean cât și la Consiliul Local Timișoara. Vom avea candidați redutabili și într-o serie de localități din județul Timiș. Menirea acestor candidați la nivel local este de a aduce rezultate cât mai bune și pentru lista de la Consiliul Județean. Și prin această creștere de participare la vot, până la urmă să reușim să depășim o situație care s-a prelungit 3 mandate, 12 ani, pentru 2004, când s-a introdus pragul acesta de 5% ca prag electoral, noi la Consiliul Județean am avut probleme. La oraș am mai revenit un mandat în perioada 2008-2012 și cu aportul celorlalte minorități. Pentru domnul Molnar, că toți ați adus aminte de comparația cu Cluj. Are nevoie de Timișoara de ceva gen grupul de la Cluj care să susțină partea asta de dezvoltare? Timișoara, din punctul meu de vedere, în primul și în primul rând, are nevoie de idei. Are nevoie de idei, are nevoie de concepte noi și are nevoie de propuneri la care să putem să contribuim, să putem să aderăm cu toții. Cred că singurul subiect cu care Timișoara a mai scos capul în lume în ultima perioadă a fost candidatura la Capitala Culturală 2021. În rest, și pot să vă spun din ceea ce discut cu colegii la București, din ceea ce discut cu colegii din UDMR în alte orașe, nu se prea vede Timișoara. Fiecare regiune, fiecare zonă își are reprezentarea politică, își are grupul ei, dacă vă referiți la acest lucru. Însă, toate își au potențialul de lobby la București suficient de puternic. Însă, în lipsa unor idei coerente, în lipsa unor idei susținute de o majoritate, este foarte greu să ai rezultate. De ce? Pot să vă dau un exemplu și este un exemplu foarte, foarte grăitor în acest sens. Am propus în trecut să instalăm Ziua Bananului.
am propus eu, personal, să facem o astfel de lege în Parlamentul României. Pentru că, iarăși, ne-au luat în fața alții. Există deja lege despre ziua Dobrogei. Există deja lege despre ziua Bucovinei. De ce n-am avea și noi ziua Banatului? Și am făcut această propunere și am făcut-o către colegii din Banat, evident. Nu i-am rugat pe colegii din UDMR să semneze, pentru că ei nu sunt din această zonă, i-am rugat pe colegii din Banat. Și am semnături de la toate partidele politice reprezentate în Parlament. Am semnături de la oameni care, poate din relația lor, n-ar fi reușit să-și pună semnătura ambii pe aceeași hârtie. Este un element de conciliere, de coordonare pe care, din păcate, lupta politică de zi cu zi între partidele române le distruge. De aceea vorbesc mai mult despre nevoia de a ne coagula ideile, de a ne decide împreună asupra unui idei. Ați avut la începutul conferinței de presă o afirmație conform cărora în Timișoara oamenii, indiferent de religie sau etnie, în 1848, în 18 martie, s-au adunat și s-au solidarizat practic cu Revoluția de la Budapesta. În privința coloanei Fidelității sau rușinii, cum vedeți această legătură? Credeți că românii din Timișoara au uitat că au fost alături de Revoluția Maghiară din 48? Pentru că, în afară de comunitatea maghiară, nimeni nu s-a opus efectiv la această idee de a aduce în oraș înapoi acel moment. Deci, acum, problema coloanei Fidelității, modul cum a ajuns el în 1852 la Timișoara, este o problemă mai puțin cunoscută. Noi am încercat, cu ocazia dezbaterilor care au avut loc pe această temă acum 2 ani de zile, acum 1 an de zile, când ea permanent a apărut pe tapet, să le expunem punctul de vedere vis-a-vis de ce nu trebuie amplasată această coloana Fidelității în Timișoara, de unde totuși a pornit această revoluție de la 1989, care până la urmă a îmbrățișat aceleași idei care au fost îmbrățișate în 1948 de către întreaga Europa, iar coloana Fidelității este un moment care este dedicat victoriei absolutismului și a conservatorismului a casei de Habsburg, care a înfrânt această revoluție, indiferent că a fost o revoluție maghiară sau a fost revoluția română din Transilvania. Pe deasupra să o amplasez și în Piața Bărcescu. Da? Iarăși știm că unul dintre cei mai importanți eroi pașoptiști români. Un monument făcut la comanda împăratului de pe vremea respectivă, care l-a urmărit și l-a condamnat și pe Bărcescu, era chiar deplasat. Eu cred că sunt anumite tradiții istorice și anumite idei și un spirit aici în Timișoara, care trebuie respectat. Din momentul apariției acestei coloane a Fidelității, ea a stârnit controverse. Atât în perioada cât Timișoara a aparținut Ungariei, dar a stârnit controverse din primul moment ce în Timișoara s-a instaurat administrația românească. Și până la urmă, administrația românească a fost cea care în 1936 a mutat această coloană a Fidelității pe locul unde este amplasat și astăzi,
care a fost un monument, un mormânt comun al acelora care au murit în 1849 cu ocazia asediului din Timișoara. Și întrebarea care se pune este că de ce acel mormânt astăzi nu mai există? Și doar din acest stâlp sau acest mormânt mai știm că acolo a existat un mormânt militar comun în care au fost înmormântați în primul rând militari austrici. Eu sper că, până la urmă, ideea aceasta a fost lansată, din păcate, de Societatea Timișoara, împreună cu, mă rog, un alt reprezentant emblematic al societății civile din Timișoara, este de domnul Pivic, cu care pe vremea respectivă am și avut niște discuții care la rândul lor au fost mie de imediate de către Institutul Intercultural. Și noi sperăm că și acest lucru a dus până la urmă la renunțarea în acest moment, la amplasarea acestui monument, care, încă la spun, din momentul apariției lui în 1852 a fost un monument controversat, indiferent că am avut de-a face la Timișoara, cu administrație maghiară sau administrație românească după 1900. Ar fi deplasat să facem o comparație cu 1989, dacă nu vingea Revoluția și se reprima mișcarea din Timișoara, Ceaușescu învingea și aici trimitea Ceaușescu o coloană pentru a aduce omagii celor care au înfrânt această revoluție. Deci, paralela este regulă. Pentru această paralelă am fost făcut taliban de către primarul actual al orașului. Deci, nu, asta e o paralelă. Pe Facebook. Pe Facebook. Concluzie, ștergeți contul de Facebook. Să nu-ți repetiți singur această taliban. Taliban fiind totuși un student cultivat, așa, să fie, în mod normal, explicația cuvântului. Mulțumesc. Așa de cultivați cum au fost toate sculpturile, niște statui. Nu, talibanii